Maică binecuvântată, vas ales de har și inimă curată, din rugăciuni și lacrimi ai rodit în dar pe Maica vieții, floare de altar. Sfântă Ana, gă-te pentru noi, să ne fii sprijin în necaz și nevoi. Du-ne pașii către Fiul lui Hristos, pe calea păcii și-a iubirii de folos. Prin rugăciunea ta cea plină de lumină, să aflăm nădejde, pace și odihnă deplină. Ani de dor și rugă ai purtat smerit, până când Domnul cerul ți-a deschis, ți-a dăruit pe Sfânta Fecioară Maria, spre mântuirea lumii și slava veșnicia. Sfântă Ana, roagă-te pentru noi, să ne fii sprijin în necaz și nevoi. Du-ne pașii către Fiul lui Hristos, pe calea păcii și-a iubirii de folos. Prin rugăciunea ta cea plină de lumină, să aflăm nădejde, pace și odihnă deplină. Cu dragoste ai crescut pe preacurata, templu viu al Domnului și împărătea sa. Ai învățat-o rugăciunea și smerenia, iar lumea a primit prin ea mântuirea. Sfântă Ana, roagă-te pentru noi, să ne fii sprijin în necaz și nevoi. Du-ne pașii către Fiul lui Hristos, pe calea păcii și-a iubirii de folos. Prin rugăciunea ta cea plină de lumină, să aflăm nădejde, pace și odihnă deplină. Astăzi cinstim sfânta ta adormire, zi de nădejde, pace și iubire. Deși ai plecat spre cereasca lumină, rămâi o crotire pentru lumea creștină. Sfântă Ana, roagă-te pentru noi, să ne fii sprijin în necaz și nevoi. Du-ne pașii către Fiul lui Hristos, pe calea păcii și-a iubirii de folos. Prin rugăciunea ta cea plină de lumină, să aflăm nădejde, pace și odihnă deplină. Învață-ne răbdarea și credința vie, dragostea curată și sfânta bucurie, ca urmând pilda vieții tale sfințite, să dobândim cereștile făgăduințe. Sfântă Ana, roagă-te pentru noi, să ne fii sprijin în necaz și nevoi. Du-ne pașii către Fiul lui Hristos, pe calea păcii și-a iubirii de folos. Iar când va veni
și ceasul despărțirii.